Seria Regăsirea puterii interioare, frica de a pierde pe cine iubești și încrederea în destin. Episodul 3. Predarea conștientă. Nu pierzi ceea ce este al tău. Există un moment în orice iubire profundă în care te oprești. Nu mai lupți, nu mai analizezi, nu mai alergi, nu mai presezi, nu mai încerci să controlezi ce simte celălalt. Nu te mai agăți ca să nu-l pierzi. Pur și simplu lași, respiri, te predai. Dar nu predarea aceea dureroasă, cea în care simți că renunți, ci predarea aceea înaltă, cea în care simți că îți găsești locul. O predare în care știi, nu doar speri, că dacă e al tău, te va regăsi. Predarea conștientă nu este slăbiciune, ci înțelepciune. Cei care nu au iubit profund cred că predarea e o formă de resemnare, o capitulare, o pierdere. Nu. Adevărata predare este un act de putere. Predarea conștientă înseamnă să nu mai confunzi frica cu iubirea, să nu mai lupți împotriva ritmului relației, să nu mai împingi omul să simte ceea ce nu este pregătit să simtă, să nu mai verifici viitorul cu mintea speriată, să nu mai pui presiune pe prezent, să nu mai alergi după ceea ce ți se potrivește oricum. Predarea este cheia maturității emoționale. Este locul în care îți dai seama că iubirea nu se protejează, iubirea se trăiește. Predarea apare când ai obosit să te lupți cu ceea ce oricum este scris. Oricât te-ai agita, oricât ai încerca, oricât ai forța, nu vei putea nici aduce prea devreme, nici îndepărta prea tare ceea ce este menit pentru sufletul tău. Predarea este momentul în care realizezi că nu poți grăbi un suflet nepregătit, nu poți schimba lecțiile celuilalt, nu poți controla destinul prin frică, nu poți ține aproape ceva ce nu are aceeași vibrație, nu poți pierde ceea ce este conectat la tine energetic. Predarea vine când înțelegi că viața oricum câștigă. Nu tu, nu el, nu frica, ci viața însăși. Predarea nu este absență, este prezență. Predarea nu înseamnă că pleci, că renunți, că te răcești sau te retragi cu totul. Predarea înseamnă că rămâi deschis, rămâi cald, rămâi sincer, rămâi disponibil, dar fără panică, fără atașament, fără presiune, fără disperare energetică. Predarea conștientă este o declarație făcută. Eu sunt aici, nu fug, dar nu mă mai pierd în drum spre tine. Atunci când te predai, vibrația ta se schimbă și celălalt simte asta. Când treci de la frică la liniște, se calmează tensiunea energetică, dispare presiunea, se oprește analiza obsesivă, nu mai transmiți disperare, nu mai cauți confirmări, nu mai proiectezi absență în viitor, nu mai micșorezi persoana cealaltă cu așteptări. Și atunci se întâmplă ceva subtil, dar uriaș. Celălalt începe să simtă din nou libertate lângă tine, iar libertatea este cel mai mare magnet emoțional. Predarea deschide spațiul în care iubirea poate respira și oamenii se întorc inevitabil acolo unde respiră. Predarea conștientă activează legea destinului. Ce al tău te găsește. Pentru că legăturile reale nu se destramă, conexiunile energetice nu se evaporă, sufletele compatibile se reîntâlnesc, ritmurile spirituale se aliniază, oamenii corecți se întorc la tine când sunt pregătiți. Iubirea adevărată nu are sfârșit, ci doar etape. Predarea conștientă spune, las viața să-și facă treabă. Și viața știe exact ce face. Nu ți-a dus acea conexiune ca să o destrami, nu ți-a trezit acea iubire ca să o anulezi, nu ți-a activat acea transformare ca să o lase incomplet. Predarea este poarta prin care destinul intră în viața ta. Adevărul final, niciodată nu vei pierde persoana care aparține sufletului tău. Poți pierde momente, etape, sincronizări, ego-uri, corpuri, iluzii, identități, așteptări, dar niciodată sufletul conectat cu tine. Poate pleca un timp, poate lupta cu sine, poate învăța ceva, poate traversa propriul haos, poate rătăci în fricile lui, poate fugi de tine, dar nu de legătură, pentru că legăturile de destin nu sunt rupte de teamă, nu sunt anulate de distanță, nu sunt îngropate de timp. Se întorc, se reașează, se rescriu, se reunesc. Predarea este primul pas către această reuniune.